Vă salut, prieteni! Azi vă prezentăm Havila pe care îl începeam acum 2 săptămâni. Aveți materialele postate pe Savarcerii România. Nuc românesc, burtă spate, un mâner absolut superb de nuc românesc. Nocuri din cod de bivol, fardă Flemish din 97. Un braysite prea mic. Așa. Braysite-ul este 16,7-17 cm pentru acest arc. Ușor asimetric. Materiale de cea mai bună calitate, pentru limbi, pentru inima arcului am folosit bambus românesc, adică frasin de cea mai bună calitate și carbon. O să vedeți un arculeț hai de bogi să facem și să dăm drumul la crono. O să vedeți un arculeț operat rapid. Avem săgeți calculate la 9,1-9,3 cpt, 27,3 inci lungime, lungimea mea de tragere. Să nu întind nici mai mult, nici mai scurt. Ca să iasă testele cât mai ok. 199 feet per second. 199. Ah. No. Mă deranjează knockpoint-ul, îl dau jos. De 96 feet per second. 199, se confirmă a doua oară, 199 sau a treia oară. 194. Ah. 204 feet per second. Nu sunt sigur că este o citire bună. Arcul este un arc de 195-197. 197, mai devreme 195, deci se confirmă. 194 feet per second. Mai avem două săgeți pe care vreau să le trag cu arcul pentru care sunt pregătite săgețile. De data asta, aceste săgeți le-am luat special pentru fiul cu care am fost la Cluj. Sunt săgeți calculate undeva pe la 8,7-9,1 grain per pound, pentru că niciodată nu tragem de fiecare dată, să zicem chiar la fel. 191 feet per second. 192 feet per second. Da, fiul este un arc foarte rapid, stabil, iertător, dar Havila este puțin peste. Ambele au aceeași putere. Vă salut, prieteni, zi faină!